Salutare și bine ați venit în Praga, sau Dobrý den, da, cum se spune în pragheză, în cehă. În acest video vă vom prezenta câteva dintre locurile pe care le vom vizita și care le-am vizitat, că deja avem ceva timp în Praga. Indiferent că ajungeți în Praga pentru 4, 5, 6 ore, o zi, 2, 3, 4, 5, o săptămână, Praga merită vizitat, aveți foarte multe de vedea. Nu se vrea a fi un ghid turistic neapărat, sunt locurile pe care le-am văzut noi, vă vom povesti despre locurile câte puțin, nu foarte mult. Praga, supranumită și, sau să spun altfel, trebuia să prezint, bine ați venit în capitala boemă a Boemiei. Da, este boemă. Da, și fosta regiune Boemia. Se mai numește, supranumit și Orașul de Aur, orașul celor 100 de clopotnițe, are mai multe denumiri. Dacă toți suntem și am început vlogul aici, unul dintre primele locuri sau cele mai reprezentative pentru Praga este Podul Carol. Charles? Carol? Carol, în română Carol, Charles în engleză, numit după cel care a pus prima piatră conform legendei, piatra de temelie, Carol al IV-lea, pe undeva pe la mijlocul secolului al XIII. 1450, ceva de genul ăsta. Podul este construit peste râul Vltava, este râul care trece prin Praga și care desparte acum orașul vechi de către celelalte părți adiacente ale orașului. De ce este renumit acesta? Datorită mai mult faptului că face legătura între orașul vechi și celelalte părți ale orașului și faptul că a fost singurul sau mult timp a fost singura legătură între orașul de vechi și celelalte părți ale orașului. Și cel mai face renumit sunt statuile. Cele 30 de statui care reprezintă apostoli sau protectori ai orașului. Ce vreau să vă spunem este că niciuna dintre statuile existente actualmente pe pod nu sunt cele originale. Toate statuile originale se află în Muzeul Național. Acestea sunt niște replici construite după 1965. Dacă tot vorbim de statui, sunt legende care circulă aici vis-a-vis de statuia lui Nepomuk pe care o vedeți în imagini și câinele care vedeți că urmele se văd altfel decât celelalte. Lumea merge, pune mâna și își pune o dorință. Dar cred că toată chestia asta este o legendă venită de la niște studenți care probabil că s-au distrat într-o seară și au curățat statuia, parte din statuie. Astfel acum turiștii toți merg și pun mâna pe această statuie. Haideți să vă arătăm. Poate ar merita să se facă și cu celelalte statui același lucru. Să curețe, să arate toate la fel. Mergem mai departe în Praga să vă arătăm restul de locuri. Ceasul astronomic din Praga. Singurul rămas funcțional din lume, la vremea construcției lui, acum câteva sute de ani. Pe la 1410. Acum este singurul funcțional din lume, a fost unul dintre primele 3 construite. Da, spune că a fost construit în 1410 de Nicolae de Cadau, iar apoi refăcut în 1490 de Jean Ruze. Legenda spune că ce i-au făcut? I-au scos ochii pentru a nu mai construi unul identic în restul Europei. Este doar o legendă, nu este adevărat. Da. Ceasul astronomic are o grămadă de funcții, ca și Garminul meu. Arată apus, răsărit, faza lunii, când este eclips, chiar și zodiacul. Dacă sunteți aici, noi vă recomandăm să mergeți și, că tot vorbim de topul lucrurilor pe care le poți vizita în Praga, să mergeți și în primărie. Acesta se află în partea vestică a primăriei. Da, corect. Intrați în primărie, vizitați o parte din sălile care se pot vizita
Și cel mai important sau punct? cele două importante Da. puncte, faptul că vedeți apostolii care ies la oră fixă, Da. îi vedeți din spate, Nu adică cred că e ceva- parte din mecanismul ceasului, plus că aveți view din imagini Cel asupra, din tower, din turn. da, asupra centrului Praga. Nu o să insistăm mai mult cu ceasul, este unul dintre obiectivele pe care le puteți vizita, vă mai lăsăm câteva imagini. Old Town Square Centrul vechi al Pragei, Pragăi. plin de clădiri impozante, în mai multe stiluri. Clar, unul dintre obiectivele care merită vizitate. O să vă mai spunem despre o altă chestiune care se află aici în piață. Vă lăsăm cu câteva imagini din centru. Tot aici, în piața principală din Praga, se află o coloană, o să spun imediat, o coloană mariană. De fapt, ce este aceasta? A fost construită prima dată după războiul de 30 de ani și demolată în 1918. Între aceste perioade, acest meridian aici, ce făcea acest meridian? Indica Era ceasul praghezilor, cum v-am spus, era Garminul praghezilor, celor din Praga. Așa știau ei cât este ora, cu ajutorul soarelui. și această coloană mariană indica ora. Tot în piață se află și în imagini, vedeți acum, ca să nu întoarcem cameramanul, Da. statuia lui Jan Hus. Cel care a fost ars pe rug pentru convingerile sale religioase la Constanț. Și după 500 de ani a fost ridicată în cinstea lui această statuie. Încă un loc, Matei Hrem Idiom, în librăria municipală a Pragăi. Vedeți în imagini senzația pe care vă dă această operă de artă până la urmă. Să vă așteptați că în funcție de când ajungeți, să fie și puțină coadă. Este gratuit intrarea și e impresionant când vă uitați. Pare că este o chestie nesfârșită. Da. Un alt obiectiv pe care îl puteți face în Praga este să vânați sculpturile lui David Cerny, Cerny. ca și aceasta din spatele nostru, care reprezintă pe Capul lui Franz Kafka. ceva marele fotbalist. Am scriitor. înțeles. Ah, scuze, nu era fotbalist. Eu așa am crezut. Da, David Cerny, în imaginile următoare veți vedea celelalte sculpturi, poate le vânați
Și voi? Sunt Pentru că- inedite. Da, sunt foarte De exemplu, inedite. capul lui Kafka se rotește o dată pe oră. Acum deja spunem prea multe, că și Da. cei doi din imagini care urinează la fel pot să facă anumite lucruri. La fel și tancul, la fel și Dar căutați-le, dar asta poate fi un obiectiv de a urmări sculpturile lui David Cerny. altceva. Da, ceva mai Praga deosebit din altfel. Praga. Prague Castle Castelul din Praga. sau cetatea din Praga, zicem noi. Da. Situată pe un deal, pe o înălțime de unde se vede foarte frumos Praga. Conform Guinness World Records, este cea mai veche cetate fortificată și cea mai vastă din lume. Cred că se referă la Da, lungime, da, lățime, da, chestii da, la da. suprafața ei este cea mai mare. Cetatea din Praga a fost de-a lungul anilor, sutelor de ani, reședința odată a regilor Boemiei, apoi a președinților Cehoslovaciei, iar actualmente a președintelui Republicii Cehe. Acesta este încă unul dintre punctele emblematice pentru Praga, care merită vizitat. Noi am ajuns dimineața, mergem să vă arătăm în continuare imagini și vă mai povestim. Interior și din împrejurim. Suntem în interiorul catedralei. Sfântul Vitus, așa este cunoscută din cetatea din Praga. Este o catedrală în stil gotic, categoric construită la începutul ei fiind la 1300. Da, este o catedrală romano-catolică. Poate ce este important de amintit pentru toți cei care ne privesc, sau români, este faptul că în partea de sud a catedralei este o statuie a Sfântului Gheorghe. Ce este mai important este că a fost construită de către niște sculptori din Cluj. Catedrala Sfântul Victor este cea mai importantă locație de cult sau cea mai impunătoare din întreaga Cehie. Cehie, da. La Petrin Tower, Turnul Petrin. turnul Eiffel din Praga, a fost construit în 1891. În coment ne veți spune voi care dintre turnuri credeți că a fost construit înainte, cel din Praga sau cel din Paris? Cel real, de fapt, că nu e așa construit pe dealul Petrin, la 370 de metri deasupra nivelului mării. Este un alt loc de referință din Praga. De aici puteți vedea și în imaginile pe care le-am filmat noi cum se vede Praga de sus. Cred că este una dintre cele mai emblematice
având în zone vedere, de belvedere. da, având în vedere că e construit și pe un deal și el mai are o înălțime de aproximativ 63 de metri, Praga se vede frumos, după cum vedeți de Este sus. ideal pentru copii. Da, de visat posibil pentru să copii. nu funcționeze liftul, veți avea de urcat 299 de trepte. Dar am văzut familii cu copii mici care Au urcat. au Da. urcat. Merită să veniți aici să vedeți Praga de sus. Venceslav, piața Venceslav sau Venceslav Squares face parte din Praga nouă. Aici este locul unde se țin marile adunări sau demonstrații sau unde s-au întâmplat în istoria recentă mai multe lucruri. Ea este statuia din spatele meu sau statuia care vedeți în imagine, este dedicată lui Sfântul Venceslav, care este patronul Boemiei. Și ne-a venit comanda. Asta este unul dintre locurile pe care vi le recomandăm în Praga. Cam așa se servește. Doris și-a luat, a făcut schimb. Vitopna se numește restaurantul. Are câteva zeci de metri de de linii de tren și mâncarea este servită cu ajutorul acestora prin intermediul linilor. Bun venit la cea mai mică casă din Praga și probabil că din toată Republica Cehă. Aceasta are o lățime de 2,25 m, cel puțin așa am citit. Este construită în 1853 pe una dintre aleile vechi din Praga. Urmează să mergem să vă arătăm și cea mai îngustă stradă din Praga. Aceasta este strada cea mai îngustă din Praga, despre care v-am zis. Vom merge pe ea. Interesant este că are un semafor, este atât de îngust, are 50-60 de centimetri lățime și este un semafor. Și mă pun la coadă. Și la se pune la coadă. Ginger and Fred House, nu, Dancing House, finalizată în 1996, este una dintre clădirile reprezentative ale Pragei, noi sau moderne, construită pe locul unei foste clădiri de apartamente, bombardată în 1945 de către americani, numită de către creatorul ei după Ginger Rogers and Fred Astaire. Acum toată lumea o știe de Dancing House. Așa că ajungeți pe aici și vă apucați să dancing. După ce am fost la Lenonul, mi-au auzit urechile numai fascinant, impresionant, dar sub formă de glumă. Cred că fața mea spune tot. Dar pentru cei care ați fost în acest loc din Praga, vă rog lăsați-ne un coment. Ce părere ați avut? Nu e vorba de felul cum e pictat, pentru că într-adevăr acum Ideea multe... am înțeles-o. Toți. Asta este ideea. Dar ce a devenit, poate ce a fost ceva la bază interesant sau care susținea ideea de libertate, de mai puțină asuprire, mai, nu știu, așa, dar acum este doar un bad graffiti, din punctul meu de vedere. Dar eu am văzut acolo pe Maria, a scris Maria plus Sandu plus cei care v-ați semnat pe zidul ăsta și a scris egal love.
dați-ne dislike, vă rog. Acestea au fost locurile pe care le-am vizitat noi în Praga și pe care vi le-am arătat în acest video. A fost 2 zile full de vizitat. V-am mai spus, Praga poate fi vizitată de la 4 ore până la probabil o săptămână și nu cred că veți descoperi toate locurile. Noi vom reveni cu siguranță în Praga, așa că dacă aveți alte locuri, puteți să ne le lăsați în coment. Vă mulțumim că v-ați uitat. Nu uitați că avem un video făcut și cu cum vă deplasați în Praga, ce mâncați, ce faceți. N-am vrut să fie video ăsta foarte lung. Dacă v-a plăcut, este primul nostru video dintr-un oraș. Cred că am mai făcut la Milano primul vlog când ne-am apucat de făcut să facem vloguri. A fost multă vreme de atunci, așa că dacă v-a plăcut, un like ne-ar ajuta pe noi. Vă mulțumim. Coment în cazul în care vreți să... Vă mulțumim că v-ați uitat la acest video și veniți în Praga să experimentați pe propria piele Praga.